Adică prezinți niște imagini în fața webcam-ului și se întâmplă niște evenimente. Noi nu am definit încă evenimentele, dar am definit căutarea de imagini. Și avem o interfață Java și în spate este un server Python care caută imaginea asta în... Adică ar merge, noi inițial am făcut pe două calculatoare. Adică am normal interfața Java și cu evenimentele se executau aici, acolo era serverul de căutare și cu camera care căuta obiectele. Acum se definește din interfață o listă de poze care urmează să le caute. Acelea sunt. X-ul ăsta, o imagine roșie, un telefon și chestia asta. Asta împreună găsit de aici. După care se pornește procesul de căutare prin exe. Se aprinde webcam-ul și teoretic acum ar trebui să apară niște eventuri. Nu știu dacă o să... În funcție de lumină, da, trebuie să dai la... O să reușim. Aici a apărut un eveniment. Evenimentele astea se definesc în Action for, se selectează o anumită poză, îi dai evenimentul, în mod normal este o comandă, gen command prompt, ce vrei să execute. În momentul ăla se execută evenimentul. Mi-a că a găsit poza asta. Acesta e poza 0x0, este exact ce a găsit. Se închide evenimentul, se rulează, după care își continuă procesul de căutare. Să altă imagine acolo, găsește pe asta. Hop, să găsește și pe asta. Image 2, asta, cu bufuța. Și dacă îi dau și asta roșie, el are image 4, asta roșie. Are un blocker să nu se execute evenimentul de 2 ori consecutiv. Adică da, este implementat atât cât am avut timp să fie cât mai funcțional. De siguranță se mai pot adăuga multe alte chestii. Este făcut de asemenea, cum am zis, să meargă și în rețea. Deci se poate pune de un calculator pe altul. Webcam-ul să fie într-o parte și serverul de execuție oriunde altundeva și ele prin socket comunică oricum. Da. Și cam asta. Ce librărie de recunoaștere de imagine folosești? OpenCV. Cam asta e tot. Nu v-am ținut mult. Asta este principiul. Că aveți întrebări? N-aveți? Suntem foarte clari. Este OpenCV. Sorry. O să dăm pe mail de lui Liviu să le pui pe undeva, nu știu.